Salutare, bine v-am regăsit. Astăzi ne vom juca Doors. Dar în acest joc este ca un fel horror. Și vă mulțumesc enorm de mult că am făcut 52 de abonați. Vă mulțumesc! Și azi cum suntem afară, știu că pe Doors, în 2021, eram foarte pasionat de Doors. Dar ce acolo sus? Ok. Vedeți acolo sus? Că acolo sus e ceva monstru. Mă rog. Hai să ne jucăm. Știu că n-am mai postat, doar că acum sunt răcit. Sunt răcit și am putut. Da. Orice o mai răcește. Și hai să începem joaca. Și sper să reușim să ajungem la camera 50. The Hotel. Ce-mi place. Nu mai merge. Bun, hai să facem aici. Bănuți. Sunt bănuți. Ce foarte bune banii. 15 bănuți. Sunt foarte bogat. Bă, cum face jocuri horror, știți voi, Sky. Se joacă foarte mult Doors. Și na. Doar că faza este că pe Doors nu mai s-a băgat nicio de asta. Adică când am văzut pe jocuri horror că se juca Doors, am zis să mă joc și eu și chiar am început să mă joc. Mi-a plăcut foarte mult. Chiar din 2022 parcă am început. Și știam foarte bine jocul, adică se băga multe monștri, că înainte nu se băga foarte mulți. Și în câteva minute, bine, în câteva zile, începeau să vină niște... deci, practic, în 2022 încă nu era ăsta... Nu era figure sau nu știu, nu exista un monstru, nu știu dacă era figure, nu mai știu, la care zice ps. Adică nu știu dacă am zis chiar că e bine la Doors, dar știu că în 2022 încă nu era foarte multe de astea, monștri. Nu se băga deloc. Adică se băga foarte multe chestii în 2022. Dar văd că acum s-a mai lăsat o brichetă. Deci avem o brichetă. Deci, ok. Și să nu uitați, uitați de like și un subscribe. Da? Ia ce? Pot să deschid? Sunt bogat. 215. Cu 215 cred că mi-au multe. Eraș. Ok. Deci am trăit. Shit. Era camera 13, da? Da, mă, da. Camera 14. Să mă bată mama. Dar nu e horror.
Da, uneori mai mă sperii, știu că mă sperii, doar că mai mă sperii. Pentru că eu nu m-am jucat din 2023. Nu m-am mai jucat Doors de HH, da? Mă suntem 2025. Ia, nu cred că trebuie să căutăm cheia. Și bănuți, contează bănuții. Bă, ia zicem și mie, cu banii ăștia care am eu sus, 260, ce vreți să vă luați? Eu vreau să-mi iau un shawarma. Da. Sau un Mac. Sau un Happy Meal. Merge un Happy Meal. Da. Un hamburger. Încă mai vreau la Ploiești să mă duc. La Ploiești, adică să mă duc. Pot să mă ascult și supat. Nu știam. Ok. Adică eu abia aștept să mai mergem să merg la Ploiești, ca să mergem la McDonald's și să mănânc. Pentru că mie îmi place mult. Bine, să-mi ziceți dacă vă place foarte mult mâncarea din McDonald's. Mie îmi place. Da. De ce s-a făcut albastru? Îmi poate să-mi zică? Îmi zică? $345 să abonați. Ce cameră suntem? 16. Ok. Bă, nu știu cum o să fie cu... mă. Camera. 17. Ce se întâmplă dacă eu stau aici? Se șterge? Am văzut că sunt două camere și am vrut să văd dacă se șterge sau nu. Ok, hai să mergem în continuare. Bine, ia mă ascund de... Hai să-l vedem pe rat. A trecut. What? Oh, no. Oh my god, ce hol ciudat. Dar e ciudat rău pe holul ăsta. Mă mir cum am atâți bani, că eu nu luam deloc bani. Când eram 21 nu luam deloc bani, pentru că în camera 50 știu că e monstru ăla cum se numea, mă? Era înalt și n-are față și fața aia care nu o are o gură rotundă. Și asta? Ce-a fost? Mă rog, sper că n-a fost bere. Sper că am băut bere. Am băut. Da. Iubire, mi-adu o bere. Oh, shit. You know. Yeah. De ce nu vine? Rush. What? Nu vine Rush. Ciudat. Nu din nou. Bă, dar nu trebuia să vină Rush? Ok. Stai că cred că am mers înapoi. Oameni buni, oare să merg înapoi? La camera 1? O idee bună. Da, mă, da, hai mă că știu ceva din joc. Parcă aici. Bun.
Acum vine. Da, mă. Dar nu înțeleg de ce a clăpăit de alea. Ok. Niciun ban. Ciudat, dar mă rog. Hai să mergem în continuare. Shit. Bănuți, mai mulți. Hai să facem 400. Putem să facem 400. Te rog, 400. Avem de asta pentru chei. Ok. Ok. Stai că mergem înapoi. Din nou. Stai că mă... Ce nu suport când vine ăla și își face un ps. Vine. Da, nu o să mai desfac. Sau? Nu mi l-a deschis. Nu mi-a simțit. Iar vine. Sau? De ce mereu? Pastile. Am pastile. Ok. Se va întâmpla ceva pe holul ăsta. Oh, no. Cum se numea asta? I-am belit-o. Sau? Ia pastile. Da? Fugi, fugi, fugi. No! Sick. Deci pe ăsta îl chema Sick. Da. Da. No! De ce? Bă. De ce? Am murit. No! Deci am murit. Am crezut că ajung la camera 50. Ok, cam atât cu episodul ăsta. Dacă v-a plăcut, dacă v-a plăcut, să-mi dați un like și un subscribe.